Trăim într-o lume în care înțelegem tot mai bine ce simțim, dar reacționăm poate din ce în ce mai prost. Stres, presiune, respingere, eșec, nu mai sunt excepții, sunt rutina zilnică. Și atunci întrebarea nu mai este ce simt, ci cum răspund la ceea ce simt. Sunt Ceaba Demeter, iar invitatul meu de astăzi nu vine cu teorie, vine cu un sistem. Meșter Cătălin, fondator I Love Failure, a lansat aplicația care schimbă complet jocul. Se numește Emotional Gym, un spațiu în care nu doar înțelegi emoțiile, ci le și antrenezi. Exact ca într-o sală de fitness, doar pentru viața reală. Cu exerciții pentru frică, rușine, respingere, limite personale sau revenirea după eșec. Pentru că în final nu emoțiile ne definesc, ci felul în care alegem să răspundem la ele. Mulțumesc, Cătălin, că ai acceptat din nou invitația noastră la Forum IT. Mulțumesc mult de invitație. E o plăcere să vin aici la voi. Vii cam des la noi, ceea ce înseamnă că îți place la noi. Da, e bine, e confortabil. Da. Povestește puțin mai mult. Am menționat că sunteți pe cale să lansați o nouă aplicație, Emotional Gym, care deja este în beta test sau în test foarte avansat. Ce este acest Emotional Gym? Ce înseamnă? Este prima sală de fitness emoțională, noi credem că din lume, în care am făcut aparate și îți antrenezi toți mușchii emoționali, de fapt mușchii curajului, le zicem noi. Te antrenezi la diferite aparate, pentru fiecare mușchi ai un aparat, exact ca la sală, și intri, faci exercițiu, începi să-ți rezolvi problemele. Tot e bazat pe acțiune în general. Și mai are o componentă foarte interesantă, în sensul că avem o componentă de comunitate. Adică tu, în momentul în care faci un antrenament emoțional, tragi la sala emoțională așa, zice că faci o frică, la frică te pui și te antrenezi să demontezi o frică. Să demontezi o frică, intri în aparatul de frici, faci repetiția în care spui exact ce ți se întâmplă și de ce ți-e frică și așa mai departe. Și apoi ai o opțiune în care poți să alegi vizibilitatea. Și asta este, să zicem, un secret sauce destul de interesant, în care dacă nu ești pregătit să vadă altcineva, dar totuși vrei să o spui, o pui pe privat și atunci cumva vede numai cineva de la noi, de la Emotional Gym. Poți să pui anonim sau poți să pui cu un nume, în funcție de gradul tău de confort cu situația respectivă. În momentul în care le pui cu un nume sau anonim, apar pe wall și acolo vede toată lumea. Deci cumva se antrenează la comun toți care au aparatele și avem un wall of courage în care apar exercițiile live. Și foarte, foarte interesant să-i vezi pe ceilalți prin ce trec și cumva ne rezolvăm, lucrăm la problemele noastre public. Emisiunea Forum IT sau aceste episoade au ca centru tehnologia, digitalizare, ITSC și comunicare. Așa am început acum 8 ani și ceva. Iată că ai venit din nou la Forum IT cu această sală de fitness al emoțiilor și al fricilor, da? Prin online. Cum ați ajuns la această idee? Sunt curios. Și în ce etapă este? Păi este live acum, este website-ul live, versiunea 001, gratuită pentru toată România, poți să intre, trebuie să ceară un cod de acces și intră direct la aparate. Ideea în sine cumva a venit din I Love Failure, adică a fost o evoluție normală a conceptului, în care noi la conferințe, la evenimente ne simțeam foarte bine, foarte relaxat să vorbim de eșecuri, era, să zicem, normalizată toată situația la evenimentele noastre, doar că în alte contexte sociale știi clar că nu e așa. Și atunci, ok, la voi ne simțim bine, dar altundeva nu poți să fii. Și a fost accelerată de chestia asta, de presiunea pe care o simțim acum, maximă emoțională pe care o avem, și ne-am dus într-o zonă digitală în care am zis, ok, vrem spațiul ăsta să fie tot timpul available, 24 din 24 te poți antrena, 24 din 24 poți să lucrezi la chestiile tale și nu te judecă nimeni, poți să faci ce trebuie să faci, exact ca la conceptul live pe care l-am avut, că așa a plecat. Unul dintre aparate este chiar Own Your Story, adică pe eșecuri din trecut și lecții învățate. Exact ce făceam pe scenă, l-am dus în digital. Și apoi au început să apare alte aparate și alte aparate și cumva vor apărea probabil mult mai multe aparate pe parcurs. Și una dintre cele mai interesante funcționalități pe care noi le avem
este că nu poți să comentezi. Adică nimeni nu poate să comenteze. Poți să te uiți la antrenamentele celorlalți, dar nu poți să comentezi. Poți să dai, mă regăsesc, respect, orice altceva, dar nu... Adică mesaje predefinite. Nu, ai butoane. Butoane. Da, buton de mă regăsesc și atunci cumva îi dai empatie și uite, și eu trec prin asta, mă regăsesc în povestea ta, el primește prin faptul că a pus-o și s-a vulnerabilizat și a pus-o acolo, pe lângă faptul că el primește ce primește, îi ajută și pe ceilalți să meargă mai departe, să se vadă și așa mai departe. Câți utilizatori aveți la momentul acesta? Sunt activ vreo 300 de oameni acum, am deschis cam de 2 săptămâni, 300 de oameni și sunt în jur de 200 de antrenamente s-au făcut până acum, care e pentru mine cel puțin o minune și e foarte interesant să vezi. Unele private, unele publice, unele de toate felurile, de la tineri care au probleme cu școala, cu părinții, cu profesorii, la relații romantice, la business, la toate într-un wall de antrenamente unul după altul așa. Și cred că avem și primul gym rat, cum îi zicem noi, adică cineva care face zilnic și se duce de la aparat, de la frică, la problemă curentă, la, eu știu, la limite, încearcă pe toate, trage la toate aparatele. Care este obiectivul vostru? Păi obiectivul nostru nu s-a schimbat. Misiunea tot timpul a fost să normalizăm cumva eșecul și frica în societate și frica asta, din păcate, toată lumea ia lucrurile prea personal, ca să zic așa. Și să zicem că una dintre chestiile foarte faine la Emotional Gym este filozofia din spate, în care viața e un antrenament, adică viața e un gym și tot ce ni se întâmplă e un antrenament. Și asta îți face un rewire mental de fiecare dată, ok, mă antrenez acum. Deci, față de sala normală, unde tu pui greutăți, viața îți spune câte poți duce și câte nu poți duce. Și atunci, tu de fiecare dată când intri, tu scrii, eu fac un antrenament, adică tu știi că faci un antrenament, viața ți-a dat un antrenament și îți face efectiv un rewire, dacă tu faci într-una chestia asta, orice problemă ai, e antrenament, orice frică ai, e antrenament, orice e un antrenament. Și asta te ajută să nu le mai vezi așa dramatic. Pentru că dacă te duci în spiralul ăla mental în care ajungi în the dark side, de acolo e foarte greu să ieși și ai nevoie de total alte intervenții, ca să zic așa. Și cam așa a pornit tot. Deci cum ăsta e. Ieri discutam cu un prieten despre programul de astăzi și de înregistrările pe care avem și spuneam de faptul că o să discut despre Emotional Gym cu tine și mi-a pus o întrebare foarte interesantă la care, uite, îți spun și ție. Care este diferența între Emotional Gym-ul făcut de I Love Faders împreună cu tine, evident, și a avea o frecvență de ședințe cu un psihoterapeut sau cu un psiholog? Noi nu intrăm acolo, adică nu intrăm în zona de terapie, aici efectiv noi încercăm să-ți antrenezi total alte lucruri. Da, într-adevăr poți să zici problemele curente pe care le ai, poți să le zici și în sală, dar să zicem că vorbim de aceeași chestie, în care vorbești de o problemă pe care tu ai acum sau o revenire din ceva ce ți s-a întâmplat, că asta poți să le zici, să zicem, și în alte părți. La noi din start e antrenament, adică nu e ceva greșit cu tine, am venit să fac antrenamentul ăsta, să spun, într-un gym talk, adică nu e safe space, e un gym talk pe care noi îl avem acolo, ok, ce ți se întâmplă, precum am zis, e acest framing în care te antrenezi, nu ai o problemă gravă, ca să zic așa, și asta ar fi prima. Și a doua chestie e că noi trecem spre acțiune, deci noi avem aparate de acțiune. Poți să dai un exemplu? Da, avem boundaries, cel mai folosit aparat în care setezi limite. Limite ar fi cu tine, de exemplu, nu mai mănânc zahăr, mă duc la sală. Astea sunt limite de care vrei să te ții sau limite cu alții. Nu mai las pe Cristi să mă sune noaptea la 12 și ți le pui și faza nu-i să le pui, cumva să le ții. Evident. Și atunci, dacă le și pui pe wall, ești accountable public față de restul, că și asta contează. Eu înainte îmi scriam în Remarkable, meșter, vezi că asta e nenegociabilă. A funcționat cât am funcționat, dar la un moment dat, dacă ești numai tu cu Remarkable-ul, cam depășești limita aia. Și am făcut-o publică și cumva mi-e puțin mai ușor să mă țin de ea. Pentru că te văd și ceilalți, știi tu că ai făcut-o publică pentru tine. Și e un commitment. E un commitment public pe partea asta și
Avem, de exemplu, daily rejection, să nu te mai deranjeze, nu. Efectiv, îți iei rejecturi zilnice, apoi vii și spui ce s-a întâmplat, ok, m-a rejectat X, Y. Și aici așa, reziliența emoțională și aparatele astea cum funcționează exact ca la sală. Cu cât faci mai mult, cu cât mai multe rejecturi îți iei, cu cât mai mult îți confrunți fricile, cu cât mai mult faci toate mai mult aparatele. încerci ceva nou, pentru că de acolo vin anumite, așa zice, eșecuri. Când încerci ceva nou, că dacă faci ceea ce deja știi, evident că vei reuși, nu? Da. Păi, da, și ideea e că tu cumva trebuie să te bagi intenționat în presiunea, ori vine viața și vine peste tine și atunci ne spui current struggle, mă uite, asta mi se întâmplă și oricum te antrenezi, adică ieși în partea cealaltă, ori, de exemplu, te duci și ți iei rejectul și ți antrenezi mușchiul de reject. Îți mai iei un reject, pe n-ai cum altfel să devii rezilient la rejecturi sau la respingeri sau la feedback, adică să fii foarte bun la asta decât dacă o faci. Adică nu, totul e bazat pe acțiune, nu merge. Nu poți să fii bun la limite, să le setezi cu tine sau cu alții dacă tu nu ți-ai apărat nicio limită niciodată față de nimeni, față de tine sau față de altcineva. Cu cât o faci mai mult, cu atât îți lupți cu maimuța internă și vezi din ce în ce mai bune rezultatele, că asta e ideea, deci ca la sală. Ai menționat lucru foarte interesant la un moment dat, că este available, adică e disponibil la nivelul României în momentul acesta, Da. E în română? Sau? Da, e pentru România asta. E contra cost sau cum este? Nu, e gratuită. Gratuit. Oh. Bun. Oricine poate să se înscrie. Cui recomand să se gândească la a se înscrie la sală? Depinde fiecare ce vrea să lucreze, dar toată lumea, adică eu n-am o medie de vârstă. Da, eu mă antrenez și toată lumea se antrenează. Eu mă antrenez limitele cel mai mult acum, în perioada asta. Limite, am avut niște frici pe care am lucrat acum de recent pentru că prin niște frici pe care le-am făcut publice acolo, că nu pot să mă duc pe social media. Deja eu pe social media oricum eram destul de expus, ca să zic așa, cel puțin, și atunci aici am mutat chestiile mai delicate. Și oricine vrea să lucreze la o limită, la o problemă curentă, să vadă pe ceilalți care se antrenează, dar nu recomand să fie pe partea de vizual, adică numai să consume wall-ul, pentru că toată ideea este antrenezi, adică nu neapărat să consume, te duci pe Facebook, pe alte platforme și consum conținut. Aici e ca și cum te uiți la oameni în sală că se antrenează și stai și te uiți la ei. Pune și tu mâna, pui și tu, bag o frică acolo, pune ceva pe masă, pune ceva pe piept. Ca și tehnologie, ce provocări ați avut și în ce etapă sunteți și către ce vreți să ajungeți? Păi, momentan este ceva low-tech, adică low-tech nu ne-am dus, nu sunt conturi. Motivul principal pentru care nu sunt conturi acum e tocmai anonimitate 100%. Am ieșit prima dată cu ea, am vrut să vedem dacă oamenii au încredere să folosească și dacă nu ai cont, numai dacă scrii tu numele de fiecare dată când faci exercițiu și zici aleg să fiu vizibil cu numele meu, atunci apare. Și pare să funcționeze. De aia rata de adopție și de exerciții care se fac e destul de mare pentru că nu există. Când se câștigă cumva credibilitate, o să mergem pe zona de aplicație în care ai și gamificare și un fel de Duolingo o să fie, în care primești banane pentru maimuța din cap și așa mai departe pentru exerciții, îți vezi progresul și multe alte funcționalități care, asta ar fi direcția în care a merge pe viitor. Dar momentan asta e 100% funcțională, merg tot ce ne-am propus funcționează. Și mai instalăm și în companii, acolo e contra cost. Deci în companii, gândește că acolo lumea nu prea vorbește și de problemele care le au, și mai ales acum cu disponibilizări și așa mai departe. Dacă există un emotional gym, poți să se antreneze acolo, HR-ii n-au acces în spate, adică noi vedem și așa mai departe și pot să-și antreneze în wall-ul lor private, toată compania se poate antrena acolo, deci nu e pe main gym, gymul public. Am înțeles. E oricum într-o zonă securizată. Okay. Da, păi numai pentru ei. Okay. Te spun, doar noi vedem. Înțeleg că este o inițiativă românească, 100% sau
Da, păi noi, I Love Failure, noi am creat-o, ăsta e următorul meu proiect digital care îmi place foarte mult. Adică eu îmi imaginez asta cumva la nivel global, știi că să fie sute de mii de oameni sau zeci de mii de oameni care lucrează la aparate în același timp și își rezolvă și cresc și se dezvoltă adică o să fie 1000 de oameni la aparat în același moment, adică n-ai nicio problemă să fii pe aparatul respectiv, să lucrezi la ce lucrezi atunci. Mi se pare super tare. Adică vorbesc serios, mi se pare că asta ar putea să schimbe, odată să elimine puțin scenarita aia, care te duce în tot felul de nebunii și să devină oamenii mult mai puternici emoțional, adică rezilienți. În momentul în care vezi lucrurile ca un antrenament, ok. Când simți frică, creștere. Cresc. Când simți alte lucruri sau când îți iei reject, mi-am luat un reject. Ok, hai să mă duc să scriu un gym. Adică altfel vezi viața. Unde așa vedem, colega mea, Octaviu, a început să scrie când ne luăm rejectul de la partener, cu conferința cu asta, mulțumesc, m-am antrenat în Emotional Gym, deja le de răspuns. Vinde în timp ce vinde, adică e foarte tare chestia. Sunt curios în ce măsură este sau intenționați să integrați și AI-ul? Da, va fi și AI-ul, dar AI-ul e sub formă de coach, ca un coach de aparat care nu știe multe, în sensul că știe aparatul respectiv. Nu o ia razna, nu halucinează și nu dă sfaturi. Okay. Dar ce poate să facă AI-ul și o să facă bine la noi, și așa a fost calculat de la început, deci tu vii și spui o problemă pe wall, ai făcut un exercițiu, AI-ul când altcineva vine și vorbește de aceeași problemă, el poate să arate, hei, nu e singur, uite și Cristi, și te dă link către antrenamentul lui. Da. Face matchmaking ca să nu te simți singur pe chestia respectivă sau vezi soluția celuilalt, pentru că vezi exact prin ce a trecut și asta e unul dintre cele mai importante aspecte. Că AI-ul va învăța numai din contentul I Love Failure, numai din wall-ul nostru și din filmulețe și din tot ce am făcut noi până acum și răspunsurile lui, dacă se încadrează cumva la ceva prin ce mai avem în baza de date, arată, uite ce avem aici, dar nu dă sfaturi, face numai reframe-ul normal de it's a gym și așa mai departe, îți face reframe-ul și îți arată alte antrenamente similare care te fac pe tine, ori te ajută, ori și așa mai departe, dar nici într-un caz nu intră la hei, fă așa, nu știu, să facă pe coach sau să fie un fel de Tony Robbins sau Bezman, că problema aia se rezolvă așa. Nu intrăm în zona aia. Cum asigurați privacy-ul utilizatorilor, unul la mână, și doi, cum asigurați safety-ul din punct de vedere al utilizării aparatelor? Safety pe partea de dependență sau de utilizare mult prea excesivă, de exemplu. Doamne ajută să fie utilizarea excesivă de aparate emoționale, nu prea văd pe asta. Ideea e că aici, spre deosebire de cele de consum, de TikTok, ăsta e opusul. Ăsta e opusul lui TikTok. Aici tu zici chestii grele despre tine, eu nu te văd să supra-soliciți aparatul când vorbești de frici, rușini, când lucrezi la boundaries, că sunt chestii grele, adică totuși e sală. Eu încerc să le zic, vedeți că e sală, noi creăm așteptările de la început. Aici tu muncești la tine. Nu fă pe nimeni să vrea să stea în sală mai mult decât trebuie să-și facă ce trebuie să facă. E una TikTok și escapismul în care fugi, televizoare, mâncare dulce și așa mai departe, unde fugi tu pe dopamină ieftină, și alta să lucrezi la tine, care e greu să lucrezi la tine, să-ți recunoști lucrurile, să faci limite, să chiar vrei să lucrezi la tine. Cum este reală, dacă te duci la o sală de fitness sau de forță, exact. Te solicită. Exact, te solicită și pe partea de, din nou, pe partea de overuse nu o văd, adică nu o văd pentru că e opusul la cealaltă, adică n-are cum, dar pe partea de greutăți, să zicem greutățile pe care ți le pune viața, că aici e o problemă de fapt, nu tu îți pui greutățile, viața ți le pune anumite greutăți, da? Că intri într-un curent struggle, nu știu, îți moare cineva, se întâmplă ceva, ești dat afară, astea oricum se întâmplă. Acum, cum reacționezi la ele, cum lucrezi cu ele, noi ajutăm, dar din nou, unele sunt foarte grele, dar nu vin de la noi, vin de la viață. Noi avem o modalitate prin care tu lucrezi la ele, adică începi să faci pași și tocmai asta e foarte important, să faci următorul pas. Ai eu tot timpul o să fie coach, ok, și care e next step, și care e next step, și care e next step. Faci un mic pas, nu știu, te scarpini așa și
merge așa, dar trebuie într-una, orice antrenament, ca să nu fie numai venting, trebuie să spui care e următorul pas, care e următorul pas. Ok, să fie și cu acțiune și cu Și cu acțiune, numai spre acțiune. Deci acțiunea e singura chestie care te poate ajuta, nu există. Deci poți să vorbești cât vrei, dar până la urmă dacă nu faci acțiune, dacă nu faci următorul pas, te ajută reframe-ul în sensul că, bă, ok, nu e așa grav, e un antrenament, viața mi l-a dat, ok, bun. Te ajută să te calmezi pe moment, dar fără acțiune revine. Adică tu trebuie să începi să faci pașii, ok, cere ajutor, fă ce... Zilele trecute citeam o carte și s-a întâmplat că universitatea îți dă niște informații și aduce către tine niște informații interesante și răspunsuri. Ascultam un podcast interesant în care se vorbea și despre faptul, exact ce spuneai, că venting versus acțiune. Da. Citești o carte de business, de exemplu, sau o carte care să te ajute în viața personală sau în viața profesională, dar dacă nu faci punere în aplicare în realitate, adică la o oră de citit, de exemplu, cam trebuie să fie cam 3-4 ore de pus în aplicare, pentru că altfel e cam degeaba. Atrofiați, da. Neuroni nefolosiți. De-aia eu citesc destul de puțin în ultimul timp, pentru că sunt foarte mult pe acțiune, lucrez foarte mult la mine. Am lucrat în ultimii ani, lucrez non-stop la dezvoltarea mea, la creștere, la boundaries, la tot ce se poate. Și atunci, cumva, normal că mai citesc și așa, doar că, s-a rărit puțin, sunt mult mai mult pe acțiune, pentru că asta vreau să-mi dezvolt anumite skill-uri, abilități, eu știu, să-mi rezolv anumite lucruri și am devenit din ce în ce mai bun la ele, deci asta e clar. Dar n-ai cum, adică numai dacă te bați sub presiune și noi, de exemplu, ce recomand, dacă viața nu ți-a pus, sigur ți-a pus greutățile, dar poți să-ți pui tu intenționat, cum aia, fail on purpose sau nu știu ce, dacă tu vrei să-ți creezi reziliența la chestia respectivă, setează limite care, iau și tu niște limite care tu poți să le duci. Pentru că în momentul în care îți vin cele grele, tu să fii cumva pregătit, adică, m-am tot antrenat la asta, acum, au venit. Dar ai cumva antrenament, ai reziliență emoțională, exact. Super. What's next? Care sunt pașii? Ce urmează să faceți? Îmi place când la Forum IT vin antreprenori care produc ceva interesant în România și chiar nu doar produc, dar chiar și duc mai departe. Și eu cred că nu o să rămâneți doar în România, după cum te cunosc eu. Planurile sunt mari, acum nu... Hai să vedem România prima dată. România vreau să... Deci ideea e că e o problemă destul de mare acum și aș vrea cumva să ajutăm cât mai mult. Adică varianta asta va rămâne web tot timpul. Acum, în paralel, dezvoltăm aplicație, cum aflăm mai multe informații și de seama e foarte greu de făcut, dar ideea este să lansăm și o aplicație full cu tot, cu gamificare, conturi și tot ce poate duce la următorul nivel, antrenamentul. Și în companii se instalează acum, adică am început să discutăm cu companiile, să instalăm companii și în școli private în general, să aibă și săli de fitness emoționale. Și în funcție de cum funcționează toate astea, vedem următorii pași pe care avem. Eu personal ți-am zis, viziunea e mare, adică văd zeci de mii, sute de mii de oameni care pot să se antreneze în același timp, 24 din 24 oricând au nevoie și se antrenează împreună la aceleași probleme pe care le au, care oricum sunt comune. În general, o problemă pe care unul o are și celălalt și cumva se văd și... Cam asta e. Deci anul ăsta cam pe aici suntem, am lansat, probabil că vom lansa și aplicația pe final de an, dar nu știu sigur. Dar asta va rămâne și va fi gratuită pentru România, pentru că e nevoie. Adică noi vedem că e nevoie, vedem că funcționează și vrem să ajutăm cât mai multă lume. Adică în timp ce... Unii s-ar putea să se gândească la aceste aparate, aveți și antrenori? Păi, antrenorii vor fi AI coaching. Momentan noi facem pe e-mail training-ul sau așa, dar vor fi AI coachii care ei știu cum să folosește aparatul respectiv. Deci ei au coach-ul, aia face. Te ajută să folosești aparatul. De exemplu, tu când intri să faci un exercițiu, când vorbești cu el, e mult mai simplu să-ți explice pas cu pas, să te ducă, să te ghideze de la A la Z, de același proces ca și cum faci acum singur. Doar că îți explică și din nou îți dă și rezultatele din wall. Câte aparate aveți în momentul acesta? 6 aparate active, funcționale. Cel mai folosit este probleme curente, current struggle. Pentru că, normal, e chestia care te arde acum, care vrei să o rezolvi. Al doilea, pentru mine, e cel puțin șoc, e boundaries, adică limite. Lumea lucrează la limitele lor.
Și undeva Own Your Story, care de fapt este eșecurile și lecțiile învățate, e locul 3 spre 4, lângă frici pe acolo. Cel mai puțin folosit e Daily Rejection, care e puțin de nișă, ca să zic așa, Daily Rejection, care eu nu nici l-am scos în față, că noi cumva recomandăm la ce să lucreze, dar eu știu, în momentul în care intri în sală, tu cam zici la ce muși vrei să lucrezi, ce ai vrea să faci și atunci... S-a părut foarte intuitiv și foarte vizual, foarte plăcut interfața. Da, am făcut-o simplă, dați de seama. Bravo! Cătălin, mai e ceva ce ar trebui să știe cei care se uită la acest episod vis-a-vis de Emotional Gym și la funcționalități, poate, sau la ce să se aștepte? Nu, legat de funcționalități o să vedem, adică intră în gym și dau drumul. Eu ce recomand e cumva să se antreneze și când lucrurile merg bine, pentru că când lucrurile merg nasol, cumva să fii pregătit să duci ce ți se întâmplă. Cam asta ar fi. Și life is a gym, challenges are reps, asta e la noi toată chestia și maimuța din cap cumva trebuie antrenată, că altfel ia razna, Cătălin, noi avem un obicei, la fiecare episod Forum IT sau Life and Business Champion, avem o întrebare secretă lăsată de invitatul anterior, neștiind cine este invitatul ulterior și nici tu nu o să știi cine este următorul invitat, dar vei putea să lași întrebare secretă. Întrebarea secretă lăsată pentru tine este de la, nu spun cine, dar sună în felul următor. Este în engleză, o să spun în engleză, după care traducem în română, evident. As a guest, which question don't like to be questioned by the moderator? Ca și invitat, ce întrebare nu vrei să primești de la moderatorul Forum IT sau Life and Business Champion? Deci ce întrebare n-aș vrea? Ce întrebare n-ai vrea și de ce? Sincer, n-aș intra pe partea personală, partea de, pe partea romantică. Aș prefera să nu intru în zona aia, pentru că n-aș vrea să discut de subiectele respective, cel puțin la Forum IT. Deci, acum n-am răspuns exact la întrebare, dar dacă m-ai întrebat, cam acolo, în zona asta, nu este prea confortabil să vorbesc. În rest de viață și de filozofie și de business, nicio problemă. Dă în mine cu tot ce ai, că n-am probleme. Te mângâiem pe cap. Da, păi nu, dar zic, adică nu... Hai că mi-a venit o idee. Un follow-up. O follow-up întrebare. E vreo întrebare la care arzi să răspunzi, dar nu ți-a pus niciodată nimeni? Nu. Eu? Dacă nu-mi vine în cap acum niciuna la care ard să răspund, nu cred că e... Sau un subiect despre care ai vrea să vorbești, dar nu o să ai încă ocazia. Dar cam ai vrea. Te mănâncă așa. Sincer, subiectul la tabu, aș vrea să discut. Am înțeles, îmi plac foarte mult relațiile, dinamicile de relații personale, pe partea asta romantică, îmi place foarte mult subiectul. Dar din nou, n-aș discuta așa, nu? Deci pe partea aia mă cam mănâncă. Să dau sfaturi, să intru, să discut de... Vrei să scoți din tine. Nu, scoate ceva acolo, sincer, dar din nou e și chestia la care dăm idei la alte formate. Ăștia că îți mulțumesc, succes cu I Love Failure și desigur cu Emotional Gym, prima sală de antrenat mușchi altceva decât mușchi care se văd, dar care într-adevăr fac ca să fim mai echilibrați, mai relaxați, mai ok cu noi, mai ok cu ceilalți și mai rezilienți și la schimbare, nu? Clar. Da. A fi rezilient emoțional. Dragilor, am vorbit astăzi despre ceva ce toată evităm, dar care ne conduce. Și anume, răspunsul nostru la viață. Nu este suficient să înțelegem. Este foarte important să și conștientizăm, aș zice eu, anumite lucruri. La fel ca și în business, ca și în sport, ca în orice contează, performanța vine doar din antrenament. Pentru că nu există un shortcut pentru asta. Iar dacă există un gym pentru corp, și există, ne ducem acolo sau alergăm afară, era poate inevitabil ca un om atât de creativ, cum este Meșter Cătălin, să nu se gândească la o sală mai specială. Și anume Emotional Gym. Dacă ți-a plăcut această conversație, desigur, te recomand să dai mai departe informația, să te abonezi la acest canal și poate începi chiar de azi propriul tău antrenament la Emotional Gym. Mulțumesc că ai fost alături de noi la Forum IT. Sunt Ceaba Demeter împreună cu echipa iTalks. Te așteptăm și data viitoare. Conversația continuă. Deciziile bunele apar când adevărul devine clar.